Bine ai venit la această prezentare. Dacă ești aici, înseamnă că ești interesat sau interesată de un venit suplimentar pe care îl poți avea de oriunde din lume. Sigur că și la tine se întâlnesc una dintre cele trei probleme pe care o să le menționez în următoarele minute. Cei mai mulți dintre noi avem obiceiuri financiare nesănătoase și, ca urmare, suntem în mod constant îngrijorați din cauza banilor. Banii sau lipsa acestora este ceea ce ne împiedică să trăim viața pe care am visat-o mereu. Pentru a face lucrurile și mai interesante, practicile tradiționale de investiții sunt foarte diferite decât erau acum 5 ani. Există și o soluție. AI Economy te va ajuta să-ți rezolvi problemele financiare în moduri noi și briliante. Mai degrabă, în loc să te bazezi pe gândirea de modă veche, AI Economy te ajută să trăiești mai inteligent, oferind acces la oportunități, informații, unelte și educație. Cine sunt eu? Mă numesc Dioseg Isabela Carolina. Am terminat facultatea de științe economice și 15 ani am fost propriul meu angajat. Am deținut un salon de înfrumusețare pe care l-am închis în urmă cu câțiva ani pentru că m-am simțit blocată. Chiar dacă salonul nostru cu surorile mele a fost cel mai bun din oraș. Sunt o femeie pasionată de investiții încă din timpul facultății și succesul celor din jurul meu este important pentru mine. Iată, așa din manicuristă, am devenit o investitoare și un trader pasionat. De ce am început? Iată povestea mea. Aici mă puteți vedea cu surorile mele în salon. Chiar dacă clientele noastre veneau cu nerăbdare la noi și plecau cu zâmbetul pe buze de la noi, pentru că primeau cele mai bune și calitative servicii din oraș, totuși, nu am putut să depășim un anumit venit. Aveam un număr de ore de lucrat, același venit lună de lună. Practic, eram ca și propriul nostru rob. Am încercat mai multe side hustle-uri. Am încercat și vânzare de produse. Am încercat să fac traduceri. Înainte să deschidem salonul, am fost și barman și ospătar în străinătate. Toate acestea am fost sus și jos, sus și jos. Nu mi-am găsit locul niciunde. Mari oameni ai acestei lumi, precum Grant Cardone, zice că nu ai bani și timp, pentru că nu investești timp și bani. Tony Robbins spune că oamenii care reușesc la cele mai înalte nivele nu sunt norocoși, ci ei fac ceva diferit față de toți ceilalți. Și iată, aici te invit și eu pe tine. Cum fac cei bogați bani? Ei își pun banii să lucreze pentru ei. Sigur ați auzit și de Robert Kiyosaki, care este unul dintre cei mai plătiți autori din această perioadă a vremurilor. El ne-a desenat quadrantul de cash flow, cele 4 moduri de a face bani. Am fost și angajat, așa cum se vede aici, employee, da, nu am avut profit, am avut salariul care mi s-a oferit. Am fost și self-employed, adică propriul angajat, când am deținut salonul de înfrumusețare. Am lucrat contra cronometrului ca să primesc bani. Când nu am lucrat, n-am avut bani. Profit au cei care dețin o afacere și ei au angajați, oamenii lucrează pentru ei și așa vin banii în buzunarul lor, însă ceea ce face 1% din populație sunt cei care investesc și vin veniturile pasive, unde banii lucrează pentru tine. Astăzi o să-ți prezint bazele Forex-ului. Ce este Forex? Forexul este schimbul valutar din întreaga lume. Piața de Forex funcționează 24 de ore, 5 zile a săptămânii, de luni până vineri. Este o piață globală și se tranzacționează 6,6 trilioane de dolari pe zi, 250 de miliarde de dolari pe oră.
cea mai mare piață financiară din lume. Piață lichidă, există întotdeauna cumpărători și vânzători. Scopul Forex-ului este de a cumpăra și de a vinde cu profit. Cine poate să tranzacționeze? Toți putem să tranzacționăm. Aici avem câteva exemple de la oameni simpli, așa cum ești tu, așa cum sunt eu, care nu au avut habar niciodată, dar cu ajutorul meu și cu ajutorul platformei AI Economy vei putea să începi să tranzacționezi și tu. După cum vezi, depinde și de capital, putem să avem câștiguri mai mari, dar aici vedem și câștiguri mai mici, 3 dolari, 4 cenți, 3 dolari, 53 de cenți, 22 de dolari, da? 8 dolari, 10 dolari. Ceea ce vreau să prezint este că pentru a tranzacționa nu trebuie să încep cu o sumă uriașă de bani, ci poți să începi și cu sume mici de bani. Desigur, noi nu suntem ca și băncile care pun zeci de mii sau sute de mii de dolari la bătaie, însă putem și noi să începem și cu perseverență putem să ajungem și noi să tranzacționăm și sume cum tranzacționează băncile. De ce ai nevoie pentru a începe tranzacționarea? Ai nevoie de un pic a cunoștință. AI Economy îți oferă materiale de studiu de la începători până la avansați mediu. Deocamdată aceste cunoștințe se oferă în limba engleză, de aceea dacă cunoști limba engleză este un avantaj pentru tine. Dacă nu cunoști limba engleză, o să-ți prezint cunoștințele pe care le-am dobândit eu până la ora actuală. Avem nevoie de un broker. Brokerul este un agent. Este agentul între noi, cumpărătorii și vânzătorii. Este necesară o verificare a contului și aici îți vei investi banii. Pentru a tranzacționa este nevoie și de analiză. Trebuie să știi când este cel mai bun moment pentru a vinde și când este cel mai bun moment pentru a cumpăra. Trebuie să facem o analiză tehnică care îți permite să reacționezi la piață. Cum vei face toate astea? AI Economy îți oferă o educație, se numește platformă ECA. Avem întâlniri live, aici se vede de luni până chiar și până sâmbătă toate Zoom-urile care se fac live. Alerte de la profesioniști, aici se văd alertele pe care le primim. Ei analizează piața, ne spune prețul de intrare care să-l copiem, ne spun și prețul de profit cu noi și ne spun și să ieșim din piață dacă piața se întoarce împotriva noastră. Da? Avem scannerul Manara, care de asemenea ne arată mai multe șabloane, există mai multe tipuri de șabloane și ne arată de asemenea punctul de intrare în piață, punctul de ieșire din piață cu profit și punctul de ieșire din piață dacă se întoarce de asemenea din nou împotriva noastră. Și avem și, în afară de Forex, avem și Stock Options, pe unde avem o profesoară extraordinar de bună, Jessica Ramos, este declarată printre cele mai bune traderițe din lume. Dacă te-ai hotărât să-ți dai o șansă și să înveți arta Forex-ului, arta tranzacționării, unde tu poți să faci propria analiză a pieței și să faci bani, să-ți compui contul și să-ți crești contul și să ai un venit din ce în ce mai mare, nedepinzând de vânzările altora, de vânzările tale, trebuie să fac vânzare X de X număr ca să câștig atât, nedepinzând de vânzarea echipei tale, vai, să facă echipa vânzări ca să poți să câștigi atât. Nu, nu, nu. Aici este total diferit, este o artă foarte frumoasă și costă 150 de dolari înscrierea, iar următoarele luni va costa 99 de dolari. Este o taxă lunară care merită. Dacă ți-a plăcut, contactează-mă și îți spun următorii pași. Îți doresc o zi frumoasă în continuare.